L'aventure s'appelle Fabrica Revoluție, Free, inițial Free, Franța, România, Europa, împreună. Mesdames, Messieurs, c'est grâce à ce géant que nous allons pouvoir voyager aujourd'hui, ce soir. Doamnelor și domnilor, mulțumită acestui uriaș, vom putea călători și astă seară și mai departe. Je vous demande d'accueillir celle qui représente la France officiellement, puisqu'elle dirige les instituts français de Roumanie, dont l'un des directeurs d'un institut français de Cluj est présent, Xavier Leroux. Je vous demande d'accueillir Hélène Ross. Primim acum pe reprezentanta Franței, doamna Hélène Ross, care este președinta Institutelor Culturale franceze. Bună seara tuturor! Ce qui se passe ici est extraordinaire. On en parlait un instant, on en a parlé pendant quelques mois. On a vu Laurent dans cette formation nous parler de ce projet qui ne ressemble à aucun autre. Ceea ce se întâmplă aici este extraordinar. Sunt mai multe luni de când discutăm și auzim pe Laurent făcând proiecte pentru acest eveniment. Monsieur le maire, je voulais vous remercier, et monsieur Ticalopan aussi, de permettre ce projet extraordinaire. Mulțumim domnului primar și domnului Ticalopan de a face posibil acest proiect. Avec ce projet, c'est la culture qui s'insère dans la ville. Cu proiectul acesta, cultura încearcă să se implementeze în oraș. Et elle ne s'insère pas toute seule, elle s'insère avec vous. Nu se inseră singură în viața orașului, se inseră grație dumneavoastră. Donc tout à l'heure on vous a dit qu'il y a plus d'une centaine d'artistes qui seront là pendant ces 4 jours, plus tous les artistes de cette ville, c'est-à-dire également vous. Sunt mai mult de 140 de artiști care vor lua parte la acest eveniment, plus artiști locali, adică dumneavoastră. Ce que je voulais vous dire, c'est que ce projet se tient dans le cadre de la saison France-Roumanie. Ce aș vrea să vă spun este că acest proiect se încadrează în sezonul cultural Franța-România. Cette saison, c'est aussi un cadre exceptionnel parce qu'habituellement, ça ne se passe pas avec un pays européen. Și acest sezon cultural este un cadru excepțional pentru că de obicei nu se face un sezon de felul ăsta între țări europene. Et les liens entre la Roumanie et la France sont tellement forts qu'il a semblé important pour les deux pays de l'organiser. Dar legăturile culturale între Franța și România sunt atât de puternice și de vechi, încât a apărut ca o necesitate organizarea unui asemenea sezon cultural. Le slogan de la saison, c'est oublier vos clichés. Sloganul acestui sezon cultural este să uităm clișeele. Pendant plusieurs mois, la saison roumaine a eu lieu en France, entre novembre et avril. Timp de mai multe luni, între noiembrie și aprilie, activitățile au avut loc în Franța, sezonul cultural român în Franța. Les échos qu'on en a, la couverture presse de ces mois passés, de ces mois roumains en France ont été extraordinaires et je peux vous dire que les Français ont oublié leurs clichés. Ecourile acestor manifestări, ecourile pe care le-au avut manifestările acestea în presă, au fost extraordinare și a permis, sperăm cel puțin, ca Franța să uite clișeele referitoare la România. Alors on espère aussi que les clichés sur la France seront oubliés parce qu'ils existent. Des fois dans une même famille on se connaît trop et on a peut-être des a priori les uns sur les autres. Sperăm ca și clișeele despre Franța existente în România, pentru că există și clișeele referitoare la Franța, să dispară și ele. Între prieteni, între țări prietene este o necesitate să cunoști clișeele. Ce qui est sûr, c'est que le projet Free n'a rien d'un cliché et ne sera jamais un cliché. Donc bravo à tous et très beau parcours, très belle aventure pendant ces 24 journées. Cert este că proiectul Free este tot în afară de a fi un clișeu, deci îi urez de plin succes. Profitez bien de ces journées de culture. Profitați de aceste zile de cultură. Merci à Hélène Ross. Avec Litana Soledad et moi-même et l'ensemble des artistes que vous allez rencontrer, pour nous, c'est un engagement.
un engagement en tant que citoyen du monde sur un territoire européen. Si nous nous sommes engagés dans cette aventure d'investir tous les lieux que vous allez rencontrer et visiter, c'est parce que nous pensons réellement que ici même, à Talmachiu, qui, comme vous le savez, d'abord veut dire le traducteur. Deci, aventura care începe astăzi va fi pusă sub semnul locului, Tălmaciu, care înseamnă, după cum știți, interpret, traducător, mijlocitor. Et qu'à Talmachiu, nous sommes à l'endroit historique de l'ancienne, presque, de l'ancienne frontière entre la Roumanie et la Transylvanie. Și deci, pentru că Tălmaciu se află nu numai în județul respectiv, în țara asta, dar pentru că a fost multă vreme punct de frontieră între Transilvania și țara românească. Donc, le traducteur, qui est celui qui transmet, et la frontière, qui est aussi l'endroit de la transmission. Deci traducătorul care transferă cunoștința este în același timp și frontieră care separă lucrurile. Fait que notre projet repose sur la question des frontières, non pas des frontières fermées, mais des frontières qui peuvent s'ouvrir entre les uns et les autres, entre les artistes, entre les habitants, entre les institutions, entre les entreprises, entre les animaux. Și de aceea manifestația este sub semnul frontierei, nu o frontieră care se închide, ci frontieră deschisă, limita între locuitori, între artiști, între indivizi, între limbi, între zone geografice, între țări și între animale. Ces 24 jours qui arrivent sont 24 jours de construction au fur et à mesure. Urmează 24 de zile de construire progresivă. Tout ce que vous allez voir sont des projets qui sont en gestation. Ceea ce veți vedea sunt proiecte care, în majoritatea lor, sunt proiecte work in progress, în progresiune. Sauf quelques spectacles qui viennent nous visiter, qui sont des spectacles qui travaillent, qui circulent déjà dans des théâtres en Roumanie ou en France. Demain, par exemple, nous accueillons un spectacle de la compagnie 4.0 de Vlad Chirita et Valentina Zaharia à 19h au théâtre. Dar, în afară de aceste ateliere creative, vor exista și manifestări legate de devenirea aici a unor trupe cunoscute, cu spectacole cunoscute care fac turnee în țară, dintre care mâine vom avea plăcerea să primim la troupe 4.0 mâine. Donc, pendant 24 jours, il va y avoir à la fois des visiteurs qui vont présenter des spectacles, il va y avoir beaucoup de musique, beaucoup de concerts. Il va y avoir également beaucoup de cinéma. Nous invitons beaucoup de cinéastes. Deci vom avea invitați care vor prezenta muzică, vor prezenta spectacole, vom prezenta foarte multă cinematografie mulșinească. Et aussi du cinéma pour vous les jeunes. Inclusiv cinematografie pentru tineri și pentru copii. La caravane TIF va aussi s'arrêter pour faire des projections en plein air. Il y aura du cinéma au théâtre cinéma et en plein air sur le stade de foot. O caravană de film va prezenta filmele atât proiecții în sală, cât și proiecții în aer liber. Et pendant ces 24 jours, il va y avoir des artistes visuels, des artistes plasticiens qui vont développer leurs œuvres au fur et à mesure dans différents lieux, dans Romanofir, dans Talmachiu. Și în aceste 24 de zile, diferiți artiști plastici vor dezvolta, vor aduce la împlinire proiectele lor în diverse locații, fie din cadrul teatrului, fie din cadrul uzinei Romanofir, unde diverse locuri sunt investite de artiști. Mais le plus important, c'est ce que nous allons essayer de faire ensemble. Et quand je dis ensemble, cette aventure a déjà commencé.
je tiens vraiment à remercier encore au-delà de tous les partenaires. Nous avons beaucoup de partenaires qui nous ont rejoints, non pas financièrement, mais pour nous aider en termes de matérialité, de technique. Cel mai important sunt lucrurile pe care le vom face împreună și din nou d'hébergement. Partenerilor care, deși nu au participat financiar în mod deosebit, dar care au participat din punct de vedere tehnic, din punct de vedere al creației. Mais le plus important, parce que vous savez bien, ici, Tika Lotréal nous a fabriqué quelques logements, mais nous sommes très nombreux. Il va y avoir 130 artistes qui vont venir. Vor fi 130 de artiști în total care vor participa în cursul celor 24 de zile, în ciuda faptului că domnul Tika Lotréal a pus la dispoziție ce a putut, respectiv posibilitățile de cazare, care sunt relativ limitate. Asta nu a împiedicat artiștii să vină. Et je tiens donc à remercier déjà toutes celles et ceux, les familles qui ont commencé à nous rejoindre pour accueillir, je dis bien accueillir. Mulțumim, deci, mai ales persoanele și familiile care deja au început să vină și care oferă găzduire, repet, oferă găzduirea artiștilor care vor participa la această manifestație. Et grâce à qui certains artistes vont pouvoir se loger, rester quelques jours pour dormir. Donc merci, merci, merci à vous. Mulțumită lor, artiștii vor putea veni și vor putea sta câteva zile și vor putea profita și participa la această manifestare. Le mulțumim de 1000 de ori. Je remercie les familles qui commencent à nous faire à manger, car nous n'avons rien à manger. Mulțumim familiilor care ne dau de mâncare și care încep să ne aducă, pentru că nu avem de mâncare. Donc la fabrique à lait évoluée, c'est d'abord une histoire que nous faisons ensemble. Deci fabrica de evoluție este o poveste pe care o construim împreună. Car cette année, nous n'avons pas d'argent, personne n'est payé. Nous venons généreusement de très loin. Et donc, à la rencontre, tout cela, l'accueil et la nourriture, c'est un partage. Donc, merci de le comprendre. Deci, dat fiind că dintre noi nimeni nu e plătit, toată lumea este voluntar. Vă mulțumim pentru orice participare și faptul că ne hrăniți și ne găzduiți este deja extraordinar. Mulțumim din suflet tuturor. Nous ne faisons pas de communication parce que le plus important c'est ce qui se passe ici. Pour l'instant, comme nous n'avons pas d'argent, nous communiquons très peu. La seule communication c'est le vivant, c'est votre parole, c'est comment vous allez pouvoir transmettre, appeler toute la Roumanie pour que Dalmațiu devienne la vraie capitale. Deci partea de comunicare nu asumăm și este o voință a organizatorilor să nu facem comunicare pentru că lucrurile se întâmplă aici. Deci, este treaba dumneavoastră de acum încolo să vorbiți despre Tălmaciu, să vorbiți despre și despre...
D'accord, merci beaucoup. Let's go over into that kitchen. Abby. Didn't see us, and he might as well be blind. Now our ways aren't nice when we deal with men of ice. But if that is freedom's prize, we don't mind. How about those years of lynching and the shot in Everett's back? Did you say it wasn't proper? Did you stand out on the track? Falta música.
Una! Una! Le-aduc aminte de pilaful cu zici a tatălui meu. E o rețetă inventată de el de pe vremea când era bucătar în armată. Le-aduc aminte că grisul cu lapte al mamei mele era super delicios pentru că punea și magiuni, adică gen de prune. Je me souviens, il y avait les mêmes fleurs au fond du jardin chez mes grands-parents. Petit à nous. Waouh, bravo! Bravo! Ouais! Bravo! Bravo! Și lumea pare că nu merge întotdeauna foarte bine înainte. Sigur, e poate sfârșitul de secol care, sau începutul de secol nou care schimbă lucrurile. Cumva cred că suntem cam la fel cum era lumea la începutul secolului 20.
cu speranțe care se prăbușesc. Atunci lumea avea foarte multă speranță și uite, au venit 2 războaie mondiale care au distrus total civilizația. Suntem cumva aproape, cred eu, de acei ani. Și băcițele cântând, dun, și oile în urma lor, ai lai la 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 la, adunate în ciopor, lai la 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 la, și oile în urma lor, lai la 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 la, adunate în ciopor, zi băiete așa, măi! Barbara mi-a zis că vidul nu e nimicul. Eu cred că vidul e nimic. Ea crede că vidul e prezență. Că vidul e conștiința că ceva e vid. Dar dacă tu ești acolo cu prezența, atunci nu mai e vid. Și vidul e nimic. C'est un comédien, Pierre Debauche, qui est à l'origine de ces spectacles en arabe, en espagnol et en portugais. Sorti tout droit de la bande dessinée des Pieds Nickelés, il fait preuve de courage et surtout d'imagination pour venir jouer devant ce public neuf qui n'existe pas ailleurs. Eu me esquera e faço varai. Eu me esquera e faço varai. La caleta nafshi lishkom hatzerai. La caleta nafshi lishkom hatzerai. Kiria yefefia masos learai. Bravo!
Les villes comme les rêves sont folles de désir. À Chloé, une grande ville. Les gens qui passent dans les rues ne se connaissent pas. En se voyant, ils imaginent mille choses, les uns sur les autres. Les rencontres qui pourraient se produire entre eux. Les conversations, les surprises, les caresses, les coups de dents. Mais personne ne salue personne. Comment tu Bienvenue à Dalmatiu au professeur Kouro. Ce soir, c'est un petit avant-goût de préparation pour le grand concert que nous allons donner demain soir. Yeah.
lire des extraits d'un autre texte français qui appartient au rédacteur en chef du journal, le petit journal de Bucarest, qui s'appelle Grégory Rato et qui se souvient du tremblement de terre à Bucarest. Deci un text al editorului Petit Journal de Bucarest, Grégory Rato, e un tânăr foarte talentat și care descrie despre și amintește despre București de după cutremur. O să citesc în franceză, deci sunt câteva pasaje. Un petit tremblement de terre a rappelé aux habitants leurs vieilles angoisses. Les souvenirs du tremblement de terre meurtrier de 77 sont encore dans toutes les mémoires. En attendant ici, pas le temps de se laisser abattre, bien au contraire, on tente des choses, on se modernise et on plante les vieux blocs communistes qui blessent le cœur de son histoire sans pouvoir vraiment le faire disparaître. J'en ai fortement besoin. Elle m'aide à me sentir à l'abri. Il y a une menace dans l'air, une menace étrangère. Tu es petit. À l'école, tu apprends à aimer les frontières de ton pays. Aimes-tu ta patrie? Oui, je l'aime. Aimes-tu les montagnes et les forêts de ta patrie? Oui, je les aime. Aimes-tu la langue de tes ancêtres? Oui, je l'aime. Aimes-tu tes parents? Oui, je les aime. Aimes-tu notre Dieu qui nous protège des ennemis? J'ai besoin de réfléchir avant de répondre. Je regarde comme un miroir ce qui se passe ici et je me dis, oui, maintenant on n'est plus dans la célébration de Printemps de la Liberté, on est dans une petite ville à côté de Sibiu, qui est une friche industrielle, enfin, qui vit la séquelle de tout ce qui s'est passé dans les années de transition et où tout est à rebâtir, tout est à renaître, tout est à refaire. Et c'est un tout petit peu comme un fantôme, à propos des rêves et des fantômes, c'est un tout petit peu comme un fantôme des rêves et de l'aspiration de 1990, quand les choses se sont passées et que tout le monde a pensé qu'il y aura des rêves qui vont s'accomplir. L'idée que la pièce de Hamlet, la pièce de Shakespeare, se tient, se grâce aux trois piliers qu'il se tient debout. Il y a trois épisodes, un moment où le pot de Delma est réuni. C'est au départ, dans le milieu, et puis à la fin. Donc voilà les trois piliers. Et dans l'œuvre de Pessoa et de Turon, il n'y a pas, parce que les piliers arrivent à le terme c'est le 3 qu'il retient. Il y a un remarque fort intéressant faite par Mircea Eliade au sujet de la colonne sans fin de Brancusi. C'est dans une... I made a slide drip out of every
la prochaine. Merci Patrice, merci à tout le monde, vous êtes un public super, on reviendra à Talmachu. Il n'y a plus qu'à attendre que Laurent et Litana reviennent l'année prochaine. Mulțumesc, mulțumesc. Asta și sper. Dorința mea ar fi ca cât mai multă lume să poată să vadă filmul ăsta și să fie accesibil, să fie la TV. Adică acum este pe HBO Go, dar nu foarte multă lume are asta, nici eu nu am. Eu am crezut că am și am sunat-o pe mama, am trezit-o și am zis, bre, trezește-te, e premiera, ia vezi, și ea tot dat pe HBO pe care le aveam noi și nu le aveam pe ăsta, așa că i-a spus, culcă-te înapoi. Păi de ce? Lasă, dă-ți pune. Tristesse et la pleine verre appelée l'air imbécile. Écoute-moi, c'est une tristesse indécente et vide de notre projet vert, pesticides, de notre pain poussera un blé plus dur. La terre nous est montée jusqu'à la tête, mais le mal est enterré sous la ceinture. Anna,
Matei! Alina! Răzvan! Cristina! Radu! Ionuț! Mamele lor ajung la rândul lor să sufere de sindromul Italiei, o formă acută de depresie întâlnită la româncele din străinătate. Potrivit unei statistici citate de o agenție de știri italiană, principala cauză a sinuciderilor infantile în rândul copiilor rămași în țară este dorul de mamă. La même question. Aceeași întrebare. C'est quoi le sens de la vie? Care este sensul vieții? Pourquoi tu es là? De ce ești aici? Qu'est-ce que tout ça veut dire? Ce înseamnă toate acestea? L'appel a commencé, recommencé. L'appel. Chemarea. Am reînceput, eram din nou chemată. Et à ce moment-là, j'ai rencontré la photo et l'art. Și atunci am întâlnit fotografia și arta. Pendant toute l'année de 2017, j'ai fait 50 photos d'une série. Deci, în tot anul 2017 am făcut o serie de fotografii, 50 de fotografii. Qui s'appelle À la recherche de l'objet perdu. Care se numește chiar așa, În căutarea obiectului pierdut. Je partirai chez les fantômes et je parlerai aux morts. Je ne craindrai pas leurs ongles et leurs cris, leurs dents et leurs capes, leurs visages tordus, leurs silhouettes longues, leurs lèvres exsangues et leurs regards blancs. Je les consolerai, ou les transpercerai avec des balles d'argent et des formules indicibles que l'on ne dit qu'à voix basse, quand la lune s'efface et le marbre grince. Le paradis, ce serait pour moi de m'endormir les nuits, et je rêve, qu'on ait tué mes insomnies, et que Prades en robe blanche, on les accouche dans un lit. A-t-on rêvé que j'en rêve, mais revoilà mes insomnies. Je roule comme les chats, je glisse comme les souris, et lui-même ne sait pas ce que je peux faire de mes nuits, mourir ou s'endormir. Hey!
a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. And yes, it isn't my way. And I can't be so excited, but I swear I saw it say my name. Nici că se putea. I-am explicat în câteva cuvinte că sunt turist, am vacanță. Seara, înainte de cină, i-am spus lui Mircea să se ducă la el la restaurant să rezerve masă, pentru că eu mai intru în Sephora să mai cumpăr câte ceva. Oden era acolo. Când m-a văzut, mi-a zâmbit cu niște dinți. Ai, camera. Gone. Gone. It seems
Champagne. C'est Claudius qui lance le mariage de Claudius. Je suis très heureux de vous avoir montré ce film et je suis très ému. Sunt foarte fericită, am putut să vă arăt acest film și în același timp sunt și foarte emoționat. Et je regrette de ne pas être resté plus longtemps pour mieux comprendre. Și îmi pare rău că n-am stat mai mult ca să pot mai bine să înțeleg. Mais même si je raconte des bêtises dans ce film, Dar c'est chiar pas dacă grave. nu tot ce spune sau poate unele lucruri care le povestesc sunt prostii, poate totuși nu este grav. Ce n'est pas grave parce que ce n'est qu'un conte pour enfants. Deci că nu e grav, că totuși este doar o poveste pentru copii. Donc c'est bien le moment de ne pas dire la vérité. Deci nu e nevoie să spui adevărul în cazul acesta. Je tiens à remercier David Traquier qui, grâce à son partenariat, a permis que nous ayons un peu de matériel, lumière et son. Je tiens à remercier Monsieur Patrice Laurent qui a été debout 24 heures sur 24 pendant 24 jours, plus même. Je tiens à remercier Adrian Ionescu pour les lumières. Je tiens à remercier George, Monsieur George, qui nous a accompagnés volontairement. Merci à eux parce que sans eux, nous serions réellement dans le noir et dans la surdité. Voilà, sans eux on ne fait pas d'omelette. Alors, sans eux il n'y aurait pas d'omelette. Oui, sans eux il n'y aurait pas d'omelette. Merci.